Salutare la un nou episod, eu sunt Derek, primul episod din noua serie se numește Lumea lui Derek și filmăm un nou episod, primul episod adică. Dacă mai vreți episodul, nu uitați să butonul de like, să luăm frumos lemn. Mă cumpărat și telefonul, să vedem de mecre. Să ia așa frumos lemn. Să ia să craftez. Crafting. Să fac un pickaxe. Să pun jos supă. Stai că mă duc acolo. Mă duc acolo. Jujuc. Carbon. Și sunt pe versiunea 1. O versiune nouă. Frumos asta. Puțin cobblestone. Așa. Porc. Lasă-l acolo. Câte oi, de să murăm oile să facem pat. Cum se aude? Cum se aude, doamne? Deci încă... Ce ciudă se aude? Doamne, ce... Dau cu doamna copu. Mai trebuie una. Bună, Reza. Filmez. Am găsit cai. Hai. Au venit, dar nu s-a auzit nimic, doar a mine. Da. Unde naiba erau oile alea? Că erau multe oi. Multe găini. Am nevoie de foi. Nu-i murit. Tu ce naiba de... Cum se aude? Nu știu. Pe versiunea aceasta nu știu chestii. Cred că aici o să facem casă. Începem cu o căsucă mică, mică, da. Dan. Ieși acolo, Lele. Am nevoie de lemn. Uite acolo sus. Mă duc așa frumos. One, two. Ceasul, așa. Bă, unde sunt oile alea? Parcă indică la... Nu e un creeper? Nu. E un sipă. Așa. Vrei să mă am în top, să-i colet. E neapărat de să-mi fac un topor. Să fac mult lemn. Porc. Du-te și încolo. Lăsăm așa deocamdată. Poate o găsim portalul din Nether.
Adică mai pe la sfârșitul sezonului. Cred că noi o să încheiem acest episod aici. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!